Salutare dragilor și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Se pare că într-un mod neintenționat în ultima vreme am avut la review numai ecrane, adică Philips The One, monitor Philips și de data aceasta, după cum puteți observa din aranjamentul curent, în spatele meu este un alt monitor, tot de la Philips este și are un aspect de 21:9, așadar este ultra-wide și astăzi vom afla dacă îți va îmbunătăți sau nu productivitatea. Spoiler alert, după testele pe care le-am făcut noi, da, este un monitor care ar trebui să fie în arsenalul fiecărui content creator, editor sau inginer, aș spune eu, care are nevoie de foarte multe detalii afișate în același timp pe un monitor. Hai să vedem despre ce este vorba și dacă va fi sau nu următorul tău upgrade. Pe numele lui de cod 346B1C, acest monitor Philips este destinat productivității, dar și consumului multimedia. Carcasa este construită din plastic, iar baza din metal solid, acoperit cu același material. Suportul se clipsează ușor în spatele monitorului, iar la nevoie se poate monta un suport VESA. Acesta asigură reglajul pe 3 axe: rotație, înălțime și inclinație. Designul este simplist, iar culoarea neagră îi oferă un grad de discreție, fiind foarte ușor de integrat în orice mediu. Navigarea prin setări se face cu ajutorul butoanelor amplasate în zona inferioară a ecranului, iar meniul este prietenos și ușor de înțeles. Pe spatele monitorului vei găsi mufa de alimentare alături de comutatorul on-off, iar în dreapta acestora 3 mufe pentru intrare video: DisplayPort 1.2, HDMI 2.0 și USB Type-C. În extrema dreaptă mai găsim 4 mufe USB 3.2 tip A și o mufă USB tip B, utilă atunci când vrei să folosești funcția de pass-through a hub-ului. Pentru a acoperi mai multe scenarii de utilizare, producătorul a inclus și o mufă jack de 3.5 și un conector RJ45 ce suportă până la 1 gigabit pe secundă. De asemenea, portul USB Type-C poate asigura alimentare până la 90 de W. Pachetul include cablu de alimentare, un HDMI și un DisplayPort, însă cablu tip B, tip A nu este prezent. Per total, este un produs foarte bine asamblat și prezentat, însă, ca la orice produs voluminos ce folosește plasticul, vei auzi mici sunete atunci când îl manipulezi. Mai departe mergem către afișaj. Diagonala acestuia este de 34 de inch și are un aspect ultra-wide 21:9. Rezoluția este de 3440 de pixeli pe 1440 și are o densitate de 110 pixel per inch. Tipul de panou este LCD VA, iar acuratețea culorilor este foarte bună. Mai precis, 100% NTSC, 119% sRGB și 90% Adobe RGB. Luminozitatea maximă a monitorului este de 300 candele pe metru pătrat, conform manualului de utilizare. Iar acum să trecem la proba practică. Aici în dreapta este desktopul pe care îl folosesc zi de zi pentru a căuta informații despre produsele pe care le vedeți la noi pe canal. Însă, eu nu folosesc un monitor ultra-wide, am un ecran obișnuit 16:9 destul de mic. Și ca să reproduc acest efect, am redimensionat această fereastră ca să fie echivalentă cu ceea ce folosesc eu în fiecare zi. Deschid un nou tab, caut repede ceva pe internet, după ce caut ceea ce am nevoie, deschid un editor text. După ce deschid un editor text, scriu informația de care am nevoie, mai deschid un manager de fișiere în cazul în care descarc un document text sau un manual de utilizare al vreunui produs. Ideea care este? Întotdeauna trebuie să dau alt tab sau să mă chinui cumva să redimensionez ferestrele pentru a-mi organiza spațiul de lucru. Având un monitor ultra-wide 21:9, pot avea într-o parte o pagină web cu toate elementele de care am nevoie, cu toate informațiile de care am nevoie, editorul text în dreapta pentru a copia și a stoca informații de care am nevoie pentru prezentare, un manager de fișiere care și el este la vedere în cazul în care descarc documente și, de ce nu, chiar și un videoclip cu muzică. După cum puteți observa, clar, un monitor ultra-wide îți aduce mult mai mult spațiu de lucru. Totodată, în cazul în care editezi videoclipuri, bine,
Videoclipurile noastre sunt editate pe Windows în Adobe Premiere. Pentru edituri destul de simpliste folosesc un soft gratis pe Linux pentru că este tot ceea ce am nevoie. Ați prins voi ideea. Workflow obișnuit, exact ca în Adobe Premiere. Dacă vreau să pun și muzică, am aici ceva muzică, o pun în bandă audio și așa mai departe. Și acest lucru având fereastra micșorată. Nici măcar nu este fereastra full screen. Dacă vreau să o fac full screen, arată ceva de genul acesta și îmi pot redimensiona celelalte panouri ca să mă folosesc de tot acest ecran. Clar, în acest context mi se pare o îmbunătățire foarte, foarte mare a workflow-ului pe care îl poți avea la birou într-o zi obișnuită. Chit că faci muncă de documentare, chit că faci editare foto-video. Un aspect 21:9 te va ajuta foarte, foarte mult. Era să uit, însă ecranul acesta are 100 de Hz. Nu este un ecran obișnuit, este un ecran cu rată de împrospătare destul de mare. Bine, orice animație arată foarte bine pe 100 de Hz. Este mult mai fluidă decât 60 de Hz. Aș fi vrut să vedeți și voi cum se vede în realitate, dar evident este o filmare a unui ecran și știți voi povestea mai departe. Cam asta ar fi de spus despre experiența de utilizare. Aici avem un senzor de prezență și în cazul în care ai plecat de la birou, monitorul își va reduce consumul de energie și își va mări luminozitatea de îndată ce te-ai pus în scaun. Drăguț, mi se pare foarte interesant acest lucru, având în vedere că în 2021 omenirea are obiceiul acesta de a consuma energie aiurea. O altă caracteristică interesantă a acestui monitor este posibilitatea de a folosi inputul a două dispozitive și pentru acest lucru mai am un laptop pe care îl voi conecta pe HDMI și în momentul în care îl voi conecta pe HDMI voi putea avea imaginea pe jumătate a laptopului și pe cealaltă jumătate imaginea desktopului. Dar pentru a face acest lucru trebuie să intrăm în meniu și să mergem la funcția care se numește Picture by Picture. Activăm funcția Picture by Picture și în momentul acesta monitorul se va împărți pe jumătate. Odată ce am modificat sursa, aici în stânga mi-a apărut conținutul afișat de laptop. Însă pentru că am mai făcut odată setup-ul acesta, setările au fost salvate în laptop pentru că laptopul recunoaște această jumătate ca un display obișnuit, ca un display nou. Pe partea cealaltă, unde am conectat cu ajutorul Nufei DisplayPort desktopul, trebuie să mă duc manual și să schimb rezoluția și da, trebuie să faci acest lucru cu un text foarte, foarte mic, dar o să te descurci și în momentul în care nimerești rezoluția corespunzătoare, uite așa, ai jumătate desktop, jumătate laptop. Trebuie să menționez faptul că, în ciuda faptului că folosești hub-ul USB, nu poți folosi mouse-ul și tastatura pentru a controla ambele dispozitive decât dacă folosești un dispozitiv conectat pe mufa USB Type-C. În rest, trebuie să ai input pentru ambele dispozitive. Acum, de ce mi se pare interesant un astfel de setup? Mulți dintre noi în ultima perioadă lucrăm de acasă și în momentul în care ai un laptop de la muncă și desktopul sau laptopul de la tine de acasă, trebuie să stai în fața a două dispozitive. Dacă ai un astfel de monitor, să zicem că în stânga ți-ai conectat laptopul de muncă pentru a putea sta în ședințe, a răspunde la mail-uri și așa mai departe, iar în dreapta ai conectat propriul tău computer unde poți să cauți ce vrei tu pe internet și probabil nu ai restricțiile care sunt puse pe un dispozitiv de muncă. De asemenea, poți avea workstation-ul tău conectat pe o jumătate și un Xbox sau o consolă pe cealaltă jumătate, deși nu recomand acest lucru pentru că nu ai mai fi atent la muncă și la ceea ce trebuie tu să faci. Dar poți face acest lucru datorită posibilității de a conecta două dispozitive separate. În cazul în care te întrebi, da, poți să intri în setări și să faci swap
la cele două pentru a le afișa în stânga sau în dreapta în funcție de preferințele tale, fără a fi nevoit să scoți mufele și să inversezi și așa mai departe. E bine, cam asta a fost experiența mea cu monitorul din spatele meu. Mai trebuie să vă spun că are și o componentă audio, adică avem două difuzoare care au semnal stereo și sunt în stare să redea o conferință, un videoclip pe YouTube, însă nu aș da petrecere cu ele și nu m-aș uita un film decât la ultra mare nevoie. Dar apreciez foarte mult prezența lor. Cam asta ar fi de spus per total despre acest monitor. Apreciez foarte mult că are panou 100 de Hz. Apreciez foarte mult că vine calibrat din fabrică și are o acuratețe foarte bună de reproducere a culorii, însă nu l-aș folosi într-un mod profesional, adică în cazul în care vreau să fac filme pentru Hollywood și așa mai departe. Dar dacă ai un canal de YouTube și vrei să faci color grading, este perfect. Dacă ești editor foto, este perfect. Dacă vrei o experiență bună atunci când consumi multimedia, este perfect. Așadar, aș putea spune că acest monitor le are pe toate. Îmi place foarte mult hub-ul din spate pentru că în cazul în care folosești un desktop, folosești un cablu USB Type-B, USB Type-A și poți conecta diferite accesorii direct în monitor folosind funcția pass-through fără să mai fi nevoit să te ridici, să te apleci, să dai desktopul la o parte și să încerci să nimerești mufa USB care evident trebuie să o bagi de 3 ori. Prima oară nu intră, a doua oară o greșești și a treia oară evident este regula nescrisă a mufei USB de când s-a inventat el. Bun, acestea fiind spuse, cât costă? Ei bine, monitorul se găsește pe piață undeva în jurul sumei de 3300 de lei și da, este un preț destul de mare, dar dacă stai să te gândești din punct de vedere al productivității, este o investiție destul de bună. Pe partea cealaltă, dacă ești acasă și vrei un astfel de monitor, poate suma aceasta este destul de mare, având în vedere că nu ți aduce neapărat bani. Dar, ca și investiție pentru un birou sau chiar și pentru noi aici, dacă mi-aș cumpăra un astfel de monitor, munca mea ar fi fost mult mai ușoară zi de zi și da, aș putea spune că este o investiție. Prețul, evident, rămâne în interpretarea voastră. Sunt foarte curios să aflu dacă sunteți sau nu de acord cu această sumă. Din punctul meu de vedere, consider că își merită banii atâta timp cât îți aduce și el bani la rândul lui. Le are pe toate și se descurcă foarte bine. Până data viitoare, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre acest monitor în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!